Primarul municipiului Rădăuți, Bogdan Loghin, a semnat luni 12 decembrie contractul proiectului depus de Primăria Rădăuți referitor la întocmirea planului urbanistic general și a planului de mobilitate urbană durabilă în format GIS, contract în valoare de 462.000 de euro. Prin acest proiect se dorește corectitudinea urbanistică și anume evitarea situațiilor precum blocuri între case sau situații asemănătoare. De asemenea, prin acest proiect european se dorește înființarea transportului public în comun bazat pe energie verde. Tot din categoria energiei verzi, în cadrul proiectului, este prevăzută achiziționarea a 10 stații de încărcare electrică rapidă în valoare de 250.000 de euro.